Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi avem un podcast și avem din nou invitat pe domnul Cristian Andrei. Povestea lui Cristian Andrei o știți foarte bine pentru că am mai făcut un podcast cu el acum mai multe luni, aproape un an, și cine dorește poate să-l revadă. Are o poveste foarte interesantă, o poveste de succes a unui tânăr român care a umblat în toată lumea și astăzi deține, e și proprietarul și acționarul și managerul singurului exchange românesc în colaborare cu Binance de criptomonede. Și acum 2 zile a lansat un token, o să ne povestească ce e cu acest token. Platforma se numește XFi, tokenul se numește tot XFi, așa că bine ai venit, Cristi, și te las să-ți spui povestea. Bine cu lansarea de acum 2 zile. Bine v-am găsit, mă bucur că sunt alături de dumneavoastră din nou. Da, după cum bine a spus și dumneavoastră, pe data de 9/9/2025 am lansat tokenul nativ al platformei pe nume XFi Token sau XFi Token. Păi dacă eu cumpăr un token, la ce îmi folosește? În afară crește sau scade. Adică tokenul ăla are o folosință zi de zi? Corect. În primul rând, tokenul este... Consideră-mă că eu habar n-am de platforma ta, nu știu, vreau să cumpăr token. Unde se tranzacționează în momentul ăsta? Se tranzacționează pe exchange-ul MEXC sau MEXC, MEXC. Haideți să povestim în prima fază despre business și despre token, că are o legătură și nu este un token așa... Ești invitatul meu doar. Nu e un token lansat doar de dragul de a lansa un token, este tokenul nativ al platformei noastre. Practic, tokenul nostru reprezintă business-ul, tot ce faci așa are legătură cu business-ul nostru. Dacă ai token sau investești în token, ai beneficii... Dar nu ești acționar. Momentan nu ești acționar. Da. Deci dacă cumperi token, nu ai acțiunile la XFi. Nu, dar povestim și despre asta că am o... Spune-mi ce fac cu token. Are o legătură tokenul cu acțiunile. Am cumpărat token, în afară de faptul că poți să-i vând mai încolo mai scump sau mai ieftin. Ce fac cu ei? Dacă ai token, în primul rând ai beneficii în platforma noastră, ai reduceri la comisioanele pe care le plătești când tranzacționezi, ai reduceri la comisioanele când cumperi cripto cu fiat sau când... Stai să vedem cum e cu reducerea asta. Eu cumpăr cripto cu fiat, da? Sau vând bitcoin la tine pe platformă în USDC, da? Sau schimb din bitcoin în Ethereum sau din Ethereum în Solana. Bun. Și îți fac ție niște comisioane. Corect. Și eu plătesc comisioane mai puține pentru că am token? În mod normal, dacă un client ar plăti 100% comisioane, $10 pentru tranzacția X, da? Dacă ar avea XFi token, ar putea să reducă costul până la $5. Deci la jumătate. La jumătate, corect. Deci, dar câți de ăștia și tu mă verifici că am acești X token? Păi sistemul vede câți XFi token ai anuale și îți stabilește levelul prin care îți oferă reducere de până la 50%. Și cât trebuie să am ca să obțin reducerea maximă? În jur de $5.000 și minimă $5.000 în token. $5.000 la în prețul token. de azi sau la prețul din fiecare zi? Că mâine poate $5.000 mult mai puțin token. La prețul din ziua respectivă. La prețul din ziua respectivă. Dacă am cumpărat 5.000 de token, am reducere acolo. Altceva ce mai fac? O să puteți să-i puneți și la staking, practic să câștigați o dobândă pe anual. Practic să-i blocați exact ca la titlurile de stat sau și la bani. Unde-i țin? Tot la noi în platformă. Păi eu îi cumpăr la MEXC și transfer la tine. Poți să-i țin pe ledgerul meu să nu-i țin nicăieri? În momentul de față și MEX oferă partea de staking pentru tokenul nostru. Nu, doar în platforma noastră. Pentru că dacă îi țineți în ledger, noi trebuie să-i blocăm pentru a fi considerați în staking. Și tu îi vezi că îi țin la tine în platformă? Da, se blochează pe o anumită perioadă de timp. Păi până în momentul de față suntem de 5 ani de zile aproape în piață. Nu au avut niciun eveniment de genul acesta.
avem în fiecare an audit făcut, avem infrastructura de la Binance, practic, dacă... Am spus asta, lucrați pe Binance, deci sunteți o garanție ca și Binance. Corect. Bun. Și dacă eu mi-am cumpărat token, îi aduc la tine în platformă, tranzacționez pe platforma ta cu comisioane mult mai mici. Corect. Am spread-uri mai avantajoase decât la Binance sau am aceleași spread-uri? Nu, dar atâta timp cât comisioanele sunt mai mici, overall sunteți mai avantajos. Deci comisioanele la tine sunt direct băgate în spread sau mă taxez la tranzacție? Nu, taxăm la tranzacție. Deci mă taxez la tranzacție. Corect. Și ai preț fix, ai... Da, avem preț fix. Dacă cumpăr de $1.000.000 Bitcoin, plătesc la fel ca și cum dacă aș cumpăra de 10.000? Nu, plătiți mult mai puțin, dar pe lângă că tranzacționați mai mult și plătiți mult mai puțin, cu tokenul plătiți și mai puțin. Adică se reduce ultima taxă pe care ar trebui să plătiți, ultimele taxe. Bun, la tine pe platformă pot să aduc Bitcoin din altă parte? Normal. Deci pot să aduc de oriunde. Corect. Atâta timp cât puteți să arătați proveniența lor și nu sunt proveniți din diverse... Bine, proveniența lor, dar dacă... Ce trebuie să-ți arăt? Să reușești să-ți arăt că le-am cumpărat cu $200 sau că le-am cumpărat mai ieftin? Nu, doar în anumite condiții se întâmplă ca utilizator să fie întrebat cum a achiziționat acei Bitcoin. Bun, și acum îi vând. Și eu îi vând în USDC-uri, din USDC-uri pot să-i fac și fiat, să mi transferi în bancă? Da, îi puteți face euro. Din USDC îi puteți face euro sau chiar direct din Bitcoin îi puteți face euro. Și euro unde mi trimiți? În orice bancă vreau eu. Contul bancar pe care îl aveți dumneavoastră într-o bancă. Și îmi dai și o justificare că i-am vândut la tine, că i-am cumpărat pentru Da, un statement, exact ca la bancă. Da. Îmi dai și un statement. Corect. Deci eu când vin cu ei la tine trebuie să am și un preț de achiziție, ca după aia să-mi dai un statement cu prețul de vânzare. Da, dar cunoștințele mele și cam tot ce am auzit din România, nu spun din alte țări, spun exclusiv de la noi din țară, au plătit taxe pe tot ce au scos din cripto, nu au plătit taxe neapărat pe profit. Deci, taxele plătite de români sunt Au fost în general pe toate sumele scoase în ca fiat. un TVA. Exact ca un TVA. Sau ca un impozit pe... Nu, impozit Doar pe că nu TVA. scazi TVA-ul când le cumperi, ci doar când vinzi. Fix, da. Exact. Asta e destul de neplăcut pentru cineva care face tranzacții mari. Păi da, dar sunt persoane care au achiziționat Bitcoin sau cripto în urmă cu 5-6 ani. De multe ori nu mai poate să mai dovedească suma pe care au fost cumpărați în urmă cu 5-6 ani și preferă să plătească... Dar dacă eu îți transfer ție în bancă o sumă pe platforma XFI și suma aia se dublează și o aduc acasă, plătesc doar pe diferență impozitul sau plătesc pe tot? Păi în mod normal legea e făcută să plătim pe profit, nu pe tot. Dar nu e treaba noastră, e treaba ANAF-ului. Am înțeles. Păi nu mă gândesc la săracii oameni care își repatriază profitul sau își repatriază capitalul. Să mergem mai departe. Bun. Am cumpărat tokenii, am reduceri. La ce mai folosesc tokenii? Urmează să lansăm un card în parteneriat cu Mastercard. În trecut, acum aproximativ un an de zile, lansasem deja card cu cei de la Visa, doar că firma third party care a făcut legătura între noi și Visa, din păcate, era cea mai mare în momentul respectiv, dar a preferat să închidă compania, să nu dea faliment. Se numeau Contis și pentru noi a fost o problemă că din motivul acesta am întârziat cardul și practic am întârziat destul de mult lansarea cardului, aproximativ un an. Acum suntem pe finalul procesului de a lansa iar acest card și dacă am cardul, dacă deci aveți vin la cardul, tine, am cont la tine și îmi dai un card, Mastercard. Corect. Și eu mă duc și cumpăr gogoși. Cumpărați gogoși de 2 euro. Bun, și tu îmi schimbi automat ca la Revolut ce vreau eu să schimb. Da, Bitcoin sau nu știu puteți seta 7 criptomonede în funcție de cum vreți să vi le cheltuie din wallet. Bitcoin, Ethereum, Solana, și în ordine aia cheltuie Bitcoin, nu are Bitcoin, cheltuie Solana. Ethereum, Solana, corect. Ideea e că dacă aveți tokenul nativ al platformei XFI Token, veți beneficia de cashback până la 5%, exact. Cum am explicat și la comisioane. Deci stai o secundă, îmi faci ca la American Express. La American Express iau puncte și punctele alea după aia
eu spun care sunt utilizatori de American Express Platinum și la un moment dat vine și îmi spune ai strâns 75.000 de puncte, uite, îți cumperi cu partenerul nostru Swissair un bilet, drept urmare ți-l dăm pe degeaba, contra atâtea puncte. Corect. Și tu ce vei da? Vei da cash pe card sau cash pe cont? Avem și noi sistem de puncte de loialitate în platformă și am fost cam primul exchange din lume care a integrat punctele de loialitate în platformă pentru task-urile pe care le fac userii la noi în platformă. De exemplu, ne dați like pe Twitter, apreciați un tweet, apreciați o postare pe Facebook, apreciați Instagram-ul, vă faceți cont, faceți trading de $200, faceți trading de $500. Noi pentru tot ce faceți în platformă dăm aceste puncte de loialitate, le numim XP Points. Nu au legătură cu tokenul nativ, sunt puncte de loialitate exact cum sunt la American Express. Când îmi dai, când cheltui cu cardul? Nu, da. Revenim la punctele de loialitate. Cu aceste puncte de loialitate le puteți transforma în anumite criptomonede, inclusiv în criptomoneda noastră, XFi. Referitor la card, revenim la card. Pentru fiecare tranzacție pe care o faceți cu cardul, primiți cashback în funcție de cât token aveți, de la 1 la 5% în token. În tokenul tău. Da, exact. Pe care după aia îi țin, îi vând, fac ce vreau cu ei. Corect. Deci, exact cum la American Express primesc puncte, la tine primesc tokenurile XP, ăștia lansați acum 2 zile. Corect. Bun, și îmi dai din aia și eu strâng din aia. Asta e foarte interesant, pentru că dacă eu cheltui mult cu cardul tău, din portofoliul meu, acum, în momentul în care eu cheltui cu cardul, ăia $2 pe gogoși, tu îmi schimbi la un preț corect, adică cât e în secunda aia. Da, ideea nu e să vă luăm comisionul înapoi până face tranzacția. Comisionul Păi este... eu, stai o secundă, că Toma necredinciosul, n-ai venit aici să te laud. Ai venit să fac pe avocatul diavolului. Știu, dar ar fi fost culmea să vă dăm cashback și în asta și să vă luăm 6% sau să vă luăm o sumă apropiată de acel cashback. Nu. Sistemul cum funcționează? Comisionul pentru plățile cu cardul este în jur de 1 și 1,5%. Este competitiv în piață, deoarece comisionul în piață, average-ul media, comisionul este în jur de 2%. Îmi dai și credit dacă am token să cumpăr Bitcoin, am de 100.000 și eu vreau să cumpăr de 2x? Nu, în prima fază cardul este doar debit card. Am înțeles, dar nu. Nici loan în platformă încât nu avem futures. În platformă îmi dai loan să fac 2x, 3x, asta e bine, nu o să ne nenorocească nimeni. Nu oferim servicii de casino. Glumesc. Binance te oferă 3x, 5x, 7x. Chiar 100x îți oferă multe platforme, sunt alte platforme care îți oferă mult mai mult decât 100x. Cu cât îți oferă 100x, cu atât ai șanse să te curezi mai repede. Corect. Nu am fost de acord de la începutul business-ului pe care l-am. Din păcate, dacă deci cumpără cripto, nu CFD-uri pe cripto, că alea cu 2x, 3x, 5x sunt un fel de CFD-uri pe cripto. Cumpără cripto și pot da withdraw la cripto pe care l-au cumpărat de la noi din platformă și pot muta în lege. Poți să shortezi Bitcoin la tine pe platformă? Nu. Deci nu poți să vând short? Nu, doar spot trading și convert. Deci poți să cumpăr și atâta, nu shortezi Bitcoin, nu-mi împrumuți Bitcoin să-i vând. Nu, pot să cumpăr, pot să vând, pot să tranzacționez cripto. Păi pot să vând dacă i-am. Dacă îi aveți. Dacă nu i-am și eu mă gândesc că pică Bitcoinul și vreau să-l vând fără să-l am, nu ai sistemul ăsta, ca de futures pe Bitcoin, ca nu. Nu. Bun. Opțiuni pot să fac? Încă nu. Încă nu. Să sperăm că o să te conving să faci și opțiuni, că ar fi pentru români extraordinar să aibă un Bitcoin și să poată să-l promită mai sus și să încaseze și o... Dar nu doar pentru români, că noi suntem internaționali și avem user din peste 100 de țări, va fi wow și ok pentru... Hai să vedem acum de unde vin clienții tăi. Câți clienți ai în momentul ăsta? Clienți tot, o bază de date totală a noastră, în jur de 1 milion de conturi. De când suntem noi, din 2020. 1 milion de conturi. Da. Care în bani sunt cam... Păi e foarte greu în bani să... Știu că e foarte greu, dar așa o aproximație. Putem să calculăm tokenii, userii, utilizatorii activi. Utilizatorii așa, activi, cât sunt utilizatori activi? 30-35 de mii. Utilizatori activi noi îi numim dacă au avut o tranzacție minim în ultimele 30 de zile. Adică, așa, practic, dacă ne-au adus bani. Și ăștia cât tranzacționează activii pe zi? Aproape au ajuns să tranzacționeze acum aproape de 10 milioane, 8-10 milioane pe zi.
Ceea ce e foarte bine. E jumate din BVB care se chinuie de 30 de ani, așa că e nemaipomenit. Da, dar piața cripto e mult mai activă decât bursa. Marea majoritate sunt români? Nu. Opa, deci nu sunt români. Avem și foarte mulți români. Și de unde au venit? Cum au venit străinii la tine pe platformă? Ai făcut publicitate? Păi am avut foarte multe campanii de marketing, chiar cu alte criptomonede, chiar cu alte proiecte. Noi pe platformă avem în jur de 500 de criptomonede pe care le poți trade-ui, pe care le poți schimba. Și avem user din Asia, Turcia, Middle East. Avem user chiar din Irak. Irakul nu este banat cum este Iranul, de exemplu. Și acțiunile platformei XFIN, tokenii, sunt acum în mâna ta 100%? În momentul de față sunt în mâna noastră, da, cei 3 cofondatori. Am înțeles. O să facem și o rundă de equity, de acțiuni. Și la runda aia de equity mă avantajează și pe mine ca în token sau nu contează? Eu trebuie să vin să... Aici e o discuție foarte interesantă și m-am lovit eu de ea personal în investițiile pe care le-am făcut în anumite proiecte. Ce se întâmplă în general? Haideți să povestim așa, că de acolo am ajuns la concluzia de a face ce facem, ce povestim acum. În general, oamenii lansează monede ale proiectelor XYZ. Nu vorbim de oameni nu vorbim de proiectele care sunt lansate și nu fac nimic. Vorbim de proiectele care totuși au un business în spate, da? Lansează token pentru... Dogecoin n-are nimic în spate, își merge. Da, Dogecoin e merit, pentru Dogecoin meritul este la Elon Musk. Revenim la noi, că nu avem în echipă un Elon Musk încât să ne raportăm la Dogecoin. Da, trebuie să... Și Sima nu vrea să facă o pognitoare și să o propovăduiască pe YouTube, zi. Corect, nu, dar ideea mea e să lași ceva în urmă și să faci ceva tehnologic, nu doar să povestești, în fine. Da, deci eu am investit în proiecte de criptomonede în care au făcut moneda, au strâns bani, au listat-o pe exchange, n-a avut niciun randament, moneda ușor a căzut, nimeni nu s-a mai uitat de ea. În Elrond ai investit? Am investit și în Elrond, dar pentru mine Elrond este o poveste de succes. Dacă ne uităm la cât valorează acum, nu e atât de succes, că s-au nenorocit, cred că 80% Păi de români. știu, dar eu nu mă pot uita la cât valorează acum, eu mă pot uita la cu cât am luat eu, cu cât am vândut și... Păi da, tu ai speculat așa și Melanie Coin și Trump Coin sunt povești de succes, dar au ținut puțin. Și cel mai de succes e povestea ăluia care, adică lui Donald Trump și al lui Melanie, care aveau coinurile inițiale. Știu, dar e mult spus că Melanie sau Trump a fost o poveste de succes, a durat câteva ore, aproape 72 de ore. Oricum, astea sunt mimurile. Pentru Trump a fost, că a încasat și 2 miliarde, nu e nicio problemă. Că și-a pus numele acolo. 100%, da, da. Eu nu le văd astea ca pe poveste de succes, dar din punct de vedere al banilor, corect, sunt de Și succes. el rândul de ce de succes? Face ceva concret în ziua de azi? Am spus că pentru mine personal ca investitor a fost de succes. Acum, Adică tu ai speculat pe Elrond și ți-a ieșit. da, eu am luat Elrond în perioada 2019-2020 cu înainte să facă dominarea, să scadă moneda, am luat să crească supply și să crească prețul. Am luat în jur de $16, echivalent cu $16 de acum. Am început să vând de la, cum a ajuns la 540, n-am apucat să vând, am început să vând de la $500 până la $50. Și am avut o medie de $180-190. Bravo, super felicitări. Plus că am avut în staking în jur de Dar cu ei mai cumpărat? un an și jumătate. Nu, acum nu aș mai cumpăra, acum aș cumpăra moneda mea, sincer. De ce să cumpăr? Bun, în afară de moneda ta. Bun. Și eu aș cumpăra numai acțiuni la Celindra și cumpăr, dar asta nu înseamnă că Nu, acum nu aș mai cumpăra, dar asta nu înseamnă că Ora. decizia mea e cea mai bună. Nu i-aș cumpăra normal, atâta timp cât moneda a scăzut de la 500 la $12-14 în momentul de față, nu. Poate să crape? Poate să cape, da. Poate să crape. De ce nu? Acum, hai să vedem altceva. Că la Elrond e și povestea că tot au tipărit. Mind. Cum facem cu tokenii tăi? De unde știu eu că echipa ta, eu am cumpărat acum 1.000.000 de tokeni la 1,7 cenți. Cât e acum? 1,7 cenți cât e? 1,8, da. 1,8 cenți, 0,18, așa? corect. L-ai lansat la 1 cent, e deja cu 80% mai mult, cumpăr 1.000.000, dar tu în momentul în care îmi crește mie la 20 de cenți, mai emiți nu știu câți token și mai îmi dai în cap cu ei.
O întrebare foarte corectă și întâlnită. Păi eu să aici spun întrebări grele, știi bine. Nu, dar e întâlnită în domeniul nostru, din păcate. Da, asta s-a întâmplat și cu Elrond, ați spus foarte bine. În primul rând, noi nu putem să mai mintăm token pentru că prin smart contractul pe care îl avem nu avem... Câți ați mintat până acum? Câți aveți? Eu imediat vă spun. Prin smart contractul pe care îl avem nu putem minta alți token, nu putem face token noi. Ce s-a întâmplat la Elrond când au devenit din monedă în blockchain, din token în monedă, când au făcut mainnet-ul la blockchain, au mai printat sau mintat 10 milioane de token, de la 20 la 30 de milioane. Noi, în schimb, mai mult că nu o să avem mai mulți token decât avem în momentul de față, este că ieri, în a doua zi de la lansare, am ars 112 milioane 500 de mii de monede. Dar de ce ardeți astea? Pe ce motiv? Când ardeți și când nu? Păi am zis că o să ardem, am declarat că o să ardem, în momentul de față am spus că o să ardem la fiecare 4 luni, la fiecare quarter, câte 20% din profitul pe care îl face business-ul, luăm din piață token și îi ardem. Și îi luați cu banii firmei? Îi luăm cu banii firmei și îi ardem, Adică cu profitul firmei? Da, 20% din profitul firmei se... Ei, aici e interesant, stai. Deci tu 25% din profitul firmei faci ceea ce pe piața bursieră se numește buyback. Buyback și burn noi, da. Păi burn-ul ăsta e un fel de buyback, să le explici și la ăștia care la mine știu ce Păi e da, buyback. în piața bursieră ei fac buyback, dar la un moment dat poate să vând acțiunile pe care le cumpără, corect? Nu, în piața bursieră Apple poate să facă buyback și să le ardă și atunci numărul de acțiuni scade, capitalizarea e aceeași și acțiunile tale cresc. Corect. Sau poate să facă buyback și să le dea la angajați, de exemplu, opțiuni. Da, Sau... tot în piață ajung. Alea tot în piață ajung, dar tu le faci buyback și le arzi. Eu vorbesc de varianta în care le facem buyback și le ardem, practic nu mai ajung în piață Și și dacă supply-ul n-ai scade. profit, nu faci buyback sau cum? Păi, Dacă nu facem profit, vom găsi soluții. acum astea 118 milioane de burn-uri pe care le-ai făcut le-am ars de la noi din portofoliul tău ca să crească prețul. Corect, da. Bun. Și în viitor, dacă nu o să facem profit, o să găsim o soluție să ardem la fel cum am ars și în momentul. Și publicul află lumea că tu arzi și câți token. Deci tokenii tăi nu vor crește, nu mai vor scade, o să scadă. Deci, dacă facem un raport pe ultimele 72... Nu ești de acord cu asta? 100%, da. Deci vor fi din ce în ce mai puțini. Păi au fost 5 miliarde la lansare Și acum sunt mai puțini. și acum sunt mai puțin cu 112 milioane. Bun, și mâine când mai faci profit, mai arzi nu știu cât. Corect. Deci noi în momentul de față suntem cu 2% token mai Asta, puțin. după părerea mea, e o idee foarte deșteaptă. Gândiți-vă că market cap-ul nostru în momentul de față raportat cu monedele în circulație este în jur de 5 milioane de dolari. Da? Și noi ieri am ars token de 2 milioane 300. Aha. Cât ai market cap acum la token ăștia? 5 milioane în circulație și fully diluted market cap de aproape 90 de milioane. 90 de milioane. Bun. Mergem mai departe. Asta acum îmi place. Deci înseamnă că, practic, prin tokenii tăi, tu din 25% din profit, îl dai înapoi nu acționarilor, ci ăstora de au tokeni. Nu, Că, practic, iei banii da, acționarilor, din veniturile pe care le faci cu platforma, iei 25% din cash-ul ăla și faci. Dar acum problema e că tokenii cei mai mulți îi ai tu și cu echipa ta. Și ăia, în momentul ăsta, din ăia 5 noi avem miliarde de tokeni. 18%. Echipa are alocați 18% din token. Și restul unde sunt? La investitori care cum i-au cumpărat până acum? Sunt la investitori, sunt împărțiți pentru staking, sunt împărțiți pentru liquidity, sunt împărțiți pentru companie. Deci ai vândut token la aia care ți-au dat bani să dezvolți platforma, că te-a costat ceva sănătos platforma asta. Da, am investit din bani proprii peste 15 milioane de dolari și am mai strâns și din piață de la investitori în jur Ne-ai spus în interviul trecut, dar ai strâns și de la investitori. Am strâns și de la investitori, da, corect. Dar acțiuni n-ai vândut, n-ai făcut încă crowdfunding nicio rundă. Nu, suntem într-un audit cu o firmă din Big Four în momentul de față pentru a ne evalua compania și după ce avem o evaluare corectă și concretă o să începem o rundă de equity. Și eu dacă vin acolo cu token și vreau să îmi vinzi acțiuni, pot să-ți dau token înapoi?
începusem să povestesc, nu m-ați lăsat, ne-am dus în alt subiect. Ceea ce mie mi se pare mai important decât tot ce am discutat până în momentul de față este că prin investițiile pe care le-am făcut în alte proiecte și v-am spus că oamenii au lăsat tokenul și au văzut interesul către companie să crească compania și tokenul a fost lăsat deoparte, eu am zis că nu o să fac niciodată greșelile care au fost făcute din perspectiva altor fondatori și eu din perspectiva de investitor și am zis că când vom avea o evaluare și vom avea o rundă de equity, adică în sensul că când o să vindem acțiuni ale companiei, o să vindem 10% către investitori cu fiat și 10% minim către investitorii care au token. În sensul, ce înseamnă asta? Dumneavoastră cumpărați token acum cu 002, dau un exemplu. Da. Peste jumătate de an noi facem o rundă de equity la 100 milioane evaluare. Tokenul să spunem că a crescut de 3 ori, este 0,006. Noi o să acceptăm ca companie să luăm tokenii de la dumneavoastră, să vă dăm acțiuni la prețul la care este tokenul în ziua respectivă, 0,006, și tokenii pe care îi luăm, nu îi punem în piață, îi blocăm și pe aia cum sunt blocați și tokenii noștri ai echipei pe minim un an de zile, cu deblocare în următorii 3 ani. Deci, buyback shares mi-ai zis că faci și mai faci ceva, respectiv, eu dacă am token, îi pot transforma în acțiuni. Corect. Deci, exact cum aș avea niște acțiuni preferențiale, tokenii ăștia convertibile în acțiuni la un anumit moment. Da, tokenii sunt convertibili în acțiuni. Bun. Oricine și ăla care are puține, că tu vei face runde și vei căuta investitori de milionari. Nu vei căuta unul care are $100. Și dacă vine ăla și zice vreau și o acțiune de 100 mea mărtă. Păi eu înțeleg, dar atâta timp cât omul acela a avut încredere în noi să investească $100, înseamnă că și el are... Deci îi dai și lui ăla acolo o acțiune, păi două. face parte din comunitatea noastră, normal că îi dăm. Deci asta înseamnă că tu, care ai cu 3 acționari, la prima rundă poți să ai milioane de acționari. Va fi un SPV făcut separat în care vor intra investitorii care au token. Și acțiunile alea vor fi și ele pe blockchain și vor putea fi listate sau nu? În momentul de Sau față, acțiunile alea vrei să le listezi pe bursă undeva la un moment dat? nu, la un moment dat Când vrem să le listăm pe bursă, corect, da. Dacă tokenizarea acțiunilor va crește în următorii ani de zile și va depăși bursa sau va avea succes cum ar trebui să aibă succes, vă dați seama că am optat mai mult către tokenizare și către transparență 100% cum este blockchain decât către bursă. Păi eu te aștept să tokenizezi pe platforma Celindra, nu? Adică să îți tokenizezi acțiunile, că Celindra nu face token ca ai tăi, face doar o acțiune, un token. Practic îți listează pe blockchain propria firmă. Bun, și tokenii ăștia când o să-i tranzacționezi la tine pe XFI? De ce trebuie să mă duc eu la Mexi și după aia îi aduc la tine? În următoarea perioadă o să... Nu te lasă Binance? De ce O nu să i-ai dat poată drumul fi în trans. stat? În momentul de față suntem într-un audit cu Binance pentru a ne lista tokenul, că avem nevoie și de aprobările lor atâta timp cât avem trading engine-ul de la ei și urmează să se listeze în următoarele săptămâni și planul pe platformă. Și pe alte platforme, nu doar la noi, și pe Mexc. Deci vei avea un token internațional, se va duce de oriunde pe oriunde. Corect. Nu vrem să ne limităm la 2-3 exchange-uri sau doar la noi. Vrem să putem da posibilitatea oamenilor să cumpere tokenul nostru de pe mai multe platforme. Am înțeles. Bun, asta e un lucru bun. Sunt riscuri mari că tokenii aia o să fie pe peste tot, dar astea sunt riscurile pieței cripto de peste tot. Dacă... Avantajele vă dați seama că vin și cu riscuri, ca și în viață, nu pot să... Acum că tot am ajuns la riscuri, evident, întrebarea naște spontan. Spune-mi punctele slabe. Mi-ai spus cashback-ul excepțional, cashback de la cartea de credită primesc un loc de punctele de la American Express tokenii tăi. Mi-ai spus că nu faci mai mult, ci doar burn, ceea ce are bine, că 25%, toate puncte forte pentru lansarea ta. Spune-mi un punct slab. Adică unde zici tu că nu ești mulțumit și nu merge. Chiar dacă vrei să-l repari, dar spune rele, că lumea vrea
Zice, atâtea povești care sunt toate superbe, încât dacă nu spui... Nu prea am foarte multe, dar am un subiect care nu neapărat nu suntem pregătiți, dar am avut o situație care ne-a făcut să ne facem oarecum de căcat. Zi. Este situația în care făcusem infrastructura pentru a lansa cardul cu un parteneriat cu Visa. Plătisem bani, făcusem audit, am luat, suntem compliant, PCI DSS, lansasem cardul în Family and Friends, plăteam cu cardul, arătam prietenilor, arătam investitorilor că pot plăti cu cardul, mă lăudam cu cardul pe care l-am făcut și într-o dimineață, în august-septembrie anul trecut, lansasem practic intern cardul și într-o dimineață, în noiembrie, am impresia, ne-am trezit cu un e-mail de la Contis, practic firma de legătură între noi și Visa, în care ne-au spus că preferă să închidă compania în loc să dea faliment. Practic erau în zona de scădere drastică și urma un faliment, au preferat să închidă compania să nu dea faliment. Ideea e că situația asta ne-a adus foarte mult stres, ne pune într-o postură foarte ciudată și urâtă dacă lansam pentru toată lumea. Vă dau un exemplu. Lansam cardul, Da. va ajungea cardul, plătească el o lună de zile nu mai mergea. și după 3 zile nu mai mergea. Noi eram ca compania problemă, nu altă companie. Și te atrăgea și pe tine în Corect. Picaș. Da. Ăsta e un punct slab pe care l-am avut și pe care îl avem în continuare până lansăm cardul și până când demonstrăm oamenilor că îl vom lansa. Și acum cu banca, cu Mastercard-ul, lucrezi cu o bancă? Da, lucrăm cu un partener destul de mare din Lituania, Deepocket, și suntem foarte mulțumiți de ei. Avem o colaborare foarte bună. Da. Care e problema cu băncile europene? De ce anumite bănci lucrează cu cripto, altele nu? Și elvețienii sunt reticenți, deși e Crypto Valley în Neuchâtel și în Zug? Pentru că ani de zile s-a vorbit despre cripto foarte urât și au tot vorbit de spălare de bani, de terorism și de zona asta de Ceea ce se afaceri poate legale. face, că eu pot să iau un cripto de la tine și să-l plătesc cash. 100%, Dacă mă întâlnesc pe stradă, nu știu ce 100%. bar. 100% se poate, 100% în continuare există posibilități, dar în același timp, noi ca exchange avem foarte multe tool-uri care ne pot spune dacă digital asset-urile noastre vin dintr-o anumită zonă. Nu e ca și cum ne ajung bani de la teroriști sau ne ajung bani din zone de... Know Your Clients-ul tău e același cu al lui Binance? Nu, avem separat. Și Binance ți acceptă cu Know Your Clients-ul tău? Păi le facem de 2 ori chiar. Aha. Deci tot e bine, că îți verificați de 2 ori, deci Escobarii au șanse mai mici să treacă. Nu, dar Escobar nici nu vin la noi. Sunt convins că nu vin la tine, dar să duc în alte părți. Nu, dar caută variante în care nu există QIC sau nu există nicio verificare sau dacă există, cunosc pe cineva, nu știu. Nu. Bun, există verificări, ai văzut, e un documentar Record, dar acum toată lumea se uită la el, în care unul a furat toate firmele, le-a pus, a tras niște țepe monstruoase, Am văzut avea firma ceva de... rău. Așa există și te întreb cum naiba ăla s-a dus la Camera de Comerț și Camera de Comerț a acceptat toate modificările alea, fiind toate false. Și atunci înseamnă că Camera de Comerț de la noi e de 2 lei. Dar eu nu înțeleg după documentarul ăsta de ce nu pățește nimeni de la Camera de Comerț ceva. Că problema e... Acolo e, corect, unul mi-a problema furat acolo e. identitatea, să duce fără semnătura mea, fără actele mele și mă pune cineva administrator sau îmi fură firma mea proprie și personală și ceva. Nu, dar problema e mai mare, că te gândești că ți se poate întâmpla și ție. Ce mi s-a întâmplat mie în România, tot destul de trist, în perioada 2019-2021, în compania pe care o aveam în România și cu care făceam business, au început să ne vină facturi internaționale din Franța, Spania, Germania, cu facturi către compania noastră. Deschid factura transport, 700 de euro. Deschid a doua factură, 1200 de euro transport. Am deschis într-o săptămână facturi în jur de 15.000 de euro. De unde sunt facturile? Încep să sunăm. Ok, suntem de la firma Eva Trading, aveți o factură, ne-a ajuns o factură de-a noastră. Ce reprezintă?
Păi v-am făcut transport din zona X în zona Y, trebuie să ne plătiți. După am făcut research pe internet, ne făcuseră site, pusese firma noastră pe bursa de transport sau un site de genul ăsta prin care luau curse, făceau cursele ca și cum ar fi fost noi, ca și cum noi le-am fi comandat și la final trebuia să ne factureze transportatorul cu 9, corect? Și am primit facturi de 30.000 de euro, am cheltuit bani, am plătit avocați, declară plângere, duse la poliție. Voastră, Eva, asta trading, unde e înregistrată? La București, România. Corect, da. ESA, București, România. SRL București, România, da. Aha. Și în momentul de față avem, cred că 2-3 dosare în care ne judecăm încât să demonstrăm că n-au avut nicio implicare și am plătit degeaba și am fost trași la răspundere degeaba. Chiar am depus la un moment dat o plângere către un parchet și ni s-a dat NUP, de începerea urmării penale. Cu toate că exista fapt, adică demonstra exact că cineva ne-a furat datele, nu e ca și cum... Tu care ești rezident elvețian știi că la elvețieni recuperatorul la facturi e statul. Eu îți dau ție o factură, ți-am făcut dinții sau ți-am vândut apa asta. Și merg pe încredere, n-am nicio problemă, tu nu-mi plătești, după o lună îți trimit aducerea aminte că nu mi-ai plătit factura, după 2 luni dacă nu-mi plătești, mă duc la stat, statul e recuperatorul number one și singurul, pune 5% și vine și ți-a în casă. Fără proces, fără nimic. Problema e că dacă tu îmi dai o factură falsă și statul, când eu o contest, să prinde că e falsă, pe tine te scoate total din Elveția pe viață. Dar e și normal, gândiți-vă că... Adică dacă îmi dai o factură și eu n-am mâncat la tine, nu mi-ai făcut dinții, nu mi-ai dat apa și dovedește asta, nu merge. Păi știu, dar săracii aveau e-mail-ul cu noi, pe un e-mail făcut de escroci. Aveau site-ul făcuseră site, e-mail, număr de telefon. Și practic cu datele alea dădeau comandă pe acest site de intermediari. Elvețienii au rezolvat asta. Noi suntem recuperatorii numărul 1 și cu noi vă bateți. Adică vă poți dănuțul că mătarul recuperator e statul elvețian și nu se pune nimeni cu statul elvețian și în cazul în care tu ai primit serviciile și nu-ți plătești factura, nu stau să te dau în judecată să țină 10 ani. Pa, la revedere! E exact ca la amenzi. La amenzi în Elveția, dacă ai fost pozat viteză și tu le contești, treaba ta că le contești, dar din 1000 de franci amendă îți face 30.000. Și nu-ți mai vine să le contești și merge totul liniar. Ar trebui multe modificări încât să meargă și la noi totul linear. Vă dau o poveste de acum 2 săptămâni că ați deschis subiectul cu Elveția. Mi-am pierdut buletinul permisul de Elveția. Permisul B de reședință. Bravo. Am sunat avocatul din Elveția. Ce trebuie făcut pentru că mi-am pierdut buletinul? Păi du-te la o secție de poliție în țara în care ești acum, declară că ai pierdut buletinul, scanează-o, trimite-ne-o și depune-mi iar pentru buletin. Mă duc la cea mai apropiată secție de zona mea, unde avem și biroul, secția 2 de poliție, zona aviației. În România erai sau în Elveția? În România. Așa. Am vorbit cu un polițist de la intrare, mi-a explicat că nu se poate, că să trimit mail, să mă ocup pe mail și să vin a 3-a zi. Că nu poți declara că ai pierdut nu pot acum. acte străine. Da, stați că de aici începe distracția. Am făcut un e-mail frumos trimis către poliția rond, secția 2, poliție, bla bla bla, în care am și făcut o declarație cu dată, cu antet, cu semnătură, cu tot, prin care am declarat că mi-am pierdut buletinul în zona respectivă și aș vrea și eu un număr de înregistrare, orice, încât să confirm că am venit și am declarat la ei acest subiect. Nu mă răspunde nimeni, o zi, 2 zile. A 3-a zi mi-amintesc, în drum spre birou mă opresc la secția 2 de poliție. Mă duc la recepție, practic, o doamnă polițistă și un domn polițist. Le spun subiectul, uitați ce s-a întâmplat, am trimis și e-mail, am nevoie de un număr de înregistrare, mă pun să aștept, mă lasă să aștept 5-10 minute, mă întorc din nou la ei și le spun ce se întâmplă, aș vrea și eu să am număr de înregistrare. Și îmi spune domnul polițist, să știți că dosarul dumneavoastră, plângerea dumneavoastră a fost transmisă către parchet. Și zic, stați puțin că eu am pierdut buletinul.
Nu am fost Buletinul tâlhărit, elvețian, da. nu am fost tâlhărit, nu am fost furat. Mi l-am pierdut. Ce să caute la parchet? Să facă ce? Să dea procurorul? Ce să verifice procurorul? Stați că de fapt poate aveți dreptate. Până la urmă mă credeți că n-am mai luat nimic și am ajuns în Elveția în urmă cu o săptămână și Și ai declarat că l-ai pierdut în Elveția. Cât Și a am durat? declarat că l-am pierdut în Elveția, a durat 15 minute cu totul. Și o să-ți dea elvețienii imediat acum alt buletin, fără probleme. Atât timp cât l-ai, da. Da. Știu, eu am vândut o mașină elvețiană în România. Și încă până acum am radiat-o, nu am documentele, le dovedesc la ăia, că mașină pe care nu mai puteam să o vând în Elveția pentru simplu fapt că nu mai trecea TÜV-ul. Cum se numește asta? Emisiile CO2 am Emisiile de impresia. gaze, că au emisii de CO2 de 10 ori mai mici decât în Germania, nu le mai treci niciodată. Era o Skodă 4x4, trecea și în Germania și în România. Perfect. Dar ăla de particule în Elveția nu mai gata, pa, la revedere, că oricum se interzic dieselurile. Și atunci a venit poliția, mi-a pus bandă galbenă ca la criminal și mi-a luat numerele de la mașină și a zis, mașina o casezi. Decât să o casezi, să dau și 1500 să mi-o caseze în Elveția, am vândut-o frumos pe Facebook, bă, la unul care a fost fericit, mașina merge excepțională și în ziua de azi, că nu era foarte veche. Așa era din 2015, mergem în România, Și Skoda aia mașina matriculată 4x4. în România acum. Mașina matriculată în România, cu factură, am dat, am plătit și am declarat-o că era pe firmă, pe Celindra Elveția. Bun, numai că ăia din România, când au matriculat-o ca mașină elvețiană, trebuie să trimită pe un sistem de ăsta de mașini furate de la un e-mail. Ăla nu l-au trimis nici până acum și ăștia mi-au spus, dom'le, dacă până pe 31 decembrie, deci eu am avut anul trecut în iarnă, Plătiți impozit în nu continuare. vine, eu ți iau impozit pe mașina aia. Corect. Chiar dacă dumneata o ții unde o țină. Și uite, așa o să-mi iau 1000 de franci impozit pentru că românii nu vor. Trebuie să faceți o... Păi nu că zice că trebuie să-i dai în judecată pe poliția română, că nu... Puteți să notificați de repecivul, bănuiesc, și... Notificat am făcut, dar până nu le vine lor pe canalul oficial, ăla cu mașini furate, cu la, nu mi-o scoate din circulație de tot. Și plătesc impozit pe o mașină pe care nu am. Cam asta e. Ciudat, da. Administrațiile funcționează în unele țări. În unele țări. Cum vezi tu, în Elveția funcționează tot. Nu pierzi vremea, nu nimic. Merge pe mail. Ai văzut că dacă ai firmă în Elveția și ai de recuperat TVA-ul, tu trimiți mail-ul că trebuie să recuperezi TVA-ul și a doua zi dimineață ți-a venit. Așa, eu aici, în România, pe Celindra Coin, o să fac un clip. După ce mi-au zis că n-am cifră de afaceri mare să fiu plătitor de TVA, acum eu anunțându-i de un an de zile, bă, am depășit nu 300.000, milionul pe lună de lei Păi și încasați. automat ar fi trebuit să vă facă plătitor TVA nu, a acum doua lună. trebuie să plătesc retroactiv TVA-ul. Stai că nu, că trebuie să plătesc retroactiv, pe al meu nu pot să-l scad. Și zic, bine, dar măcar de azi. O secundă să înțeleagă oamenii mai bine și să înțeleg și eu mai bine. Deci, ați depășit pragul de 500.000 de lei. Cât era? Nu mai contează. 300.000, da. de lei. Ok. După ce ați depășit pragul Le-am zis, în bă, luna am februarie, depășit, în luna se vede în declarații, da. În luna februarie am depășit pragul de 500.000 Da. de lei. În luna martie sunt obligat să anunț că am depășit în februarie, ca din luna aprilie să înceapă TVA-ul. Da. Corect? Ați declarat în luna martie, ați devenit plătitor de TVA în luna aprilie și ei ce TVA vă cer? Din luna aprilie sau... Păi tot TVA-ul de când am depășit 300.000, retroactiv, nu mă lasă să-l scad Dar dacă nici nu v-au am dat cod de cheltuieli. TVA. Nu? Și nu-mi dau nici acum că zic, dom'le, dă-mi-o măcar acum, de mâine să pun TVA-ul în facturi. Păi zice, întâi ne plătiți ăștia retroactiv și după aia vă dăm. Da, ciudat. Eu știu că în mod normal, după ce depășești pragul, trebuie să declari Dar a nu doua există lună, în ca a mod treia normal. lună. Da, nu există, din Nu păcate. există în mod normal. Deci asta Sunt cu eu normal. greșit când zic în mod normal, Deci da. tu când spui, tu știi că în mod Nu, normal... dar am realizat că din păcate a dispărut normalitatea sau, în general, nu neapărat la instituții sau neapărat în Și știi România. ce ți-au spus? Păi dumneata trebuia să spui TVA-ul acolo.
Păi cum să-l pun dacă ăla nu poate să-l scadă? Nu contează, dar trebuia să-l pui în preț, că știai că noi la un moment dat o să venim să-l cerem. Numai că ne-a luat mai mult timp până să venim. Da, e complicat. Nu. Și atunci îți pui problema de ce eu n-am încasat tot abonații și ăștia pe firmă elvețiană? Ca să fiu cinstit, lucrez cu români, am clienți români, fac cursuri în România, să fac pe firma românească, care e deținută 100% de firma elvețiană. Păi nu mai bine mă duc eu la Stripe și modific acolo și toți banii intră în Elveția și nu le mai dau la român nimic? Deci dacă vrei să le dai, tot rău e. Și atunci pierde un client, că eu până la urmă nervos o să o închid pe aia Celindra Coni SRL, încasez totul pe Celindra Elveția și pe la revedere. Din păcate, se aplică situația dumneavoastră și în cripto. Sunt foarte mulți oameni care au făcut bani din cripto, sunt foarte mulți investitori care au făcut bani din cripto, sunt foarte mulți oameni care au investit în mineri și au produs cripto, care în momentul de față vor să-și scoată bani în băncile din România și să plătească 10%. Și nu pot. Cum am vorbit la început despre taxa pe care o au de plătit și nu pot, efectiv, nu pot. Din motivul ăsta noi ne bucurăm și vrem să lansăm și banuri. Tocmai pentru a... Iar pe ăștia elvețiană tocmai m-a sunat să lanseze cardul de cripto Post-finance. De post-finance. Deci, bă, banca poștei, nene, nu vreun UBS, nu vreun Credit Suisse, nu vreun Pictet. Noi de la acest lucru am plecat și vrem și lucrăm foarte mult să lansăm IBAN-uri, pentru că sunt foarte mulți investitori din România care vor să investească banii aici în România și nu pot. Vor să plătească taxe și efectiv nu pot, pentru că băncile nu sunt de acord să primească bani de la exchange-ul cripto sau bănci pro-cripto, cum a spus. Mai facem emisiuni când apar de-astea, că lumea trebuie să știe din timp. Acum spunem următorul lucru. Ce mai vrei să spui înainte de a ne despărți despre lansarea asta? Eu îi îndemn pe toți, trebuie să le spun că am cumpărat și eu niște token, nu de mult. Apreciem și mulțumim. Așa, dar am cumpărat niște token la 1 cent și nu știu cât. Pe noi nu ne interesează neapărat cât a cumpărat fiecare, pe noi ne interesează mai mult încrederea pe care ne-o acordă oamenii. Eu sper să lucrăm cu platforma ta XFI, ca ăia care au nevoie de USDC să cumpere coinul la Celindra să vină la tine. Și atunci am zis, dacă tot trebuie să facem tranzacții până tine, hai să cumpărăm niște token. Da, ideea e că eu mulțumesc și oamenilor care au investit $100 și oamenilor care au investit 100.000 la fel. Încrederea există și la cei care au investit $100 și la cei care au investit 100.000. Și dorința de a fi lângă noi. Referitor la ce aș vrea să mai le spun oamenilor și comunității, terminăm cu zona cu noutatea și cu... Nu am spus până în momentul de față și n-am anunțat. O să lansăm cont IBAN pentru toți utilizatorii din Europa. Clienții o să aibă conturi în euro, dolari și RON. Deci Revolut. Și vom fi exact ca Revolut. Doar că Revolut a început cu conturi, cu banca, ca fintech și a ajuns la cripto, ne-am ajuns ca cripto și ne-am început ca cripto la fintech. și ajungem la fintech, da. Și după aia o să le vinzi până Celindra și opțiuni pe Bitcoin și așa mai departe. Și o să... Și oamenii care o să facă bani cu opțiuni o să poată să-și scoată bani. Aia e ideea, să poți să scoți banii și să-ți investești banii în țara dacă tu te duci la Tasty sau la Interactive Broker, cumperi Bitcoin, nu vinzi opțiunile, când îți retragi banii, nicio bancă din lume nu te întreabă de ce vin banii de la Interactive Broker, Tasty 3 sau la că vin de la JP Morgan. Corect. Aia e problema. Și pe JP Morgan nu întreabă nimeni, deși JP Morgan nu. Dar HSBC a spălat la bani mai mult decât toate platformele de cripte și chinezul de la Binance. Da, asta e altă poveste. Știu, dar... Dar ea e HSBC. Vorbeam la început, contează cu cine ești în echipă. Dacă ai... Până la proba contrară, imaginea e foarte importantă. Când imaginea se strică, ai grijă de imaginea ta și a firmei, că uite, ți se întâmplă o nenorocire cu un idiot care îți blochează cărțile și după aia lumea crede că tu ai blocat sau că ai dat faliment și când pierzi imaginea îți trebuie ani de zile să o recuperezi. Îți spune unul care a pierdut-o în 2012 și uite, i-a luat 13 ani ca să-și recupereze. Da, deci eu n-avea nicio vină, dar asta e. sper să nu ajung în situația asta. Acum eu încerc să fac Noi, tot ce se poate să fie succes, bine. Mulțumim mult de tot. Mult de tot. Te mai așteptăm. Nu uitați să vedeți primul interviu cu Cristian Andrei, pentru că acolo își spune povestea și povestea lui
este cu bune și cu rele, cu un puști care s-a apucat să facă bani, a reușit 10 de milioane până la vârsta asta. Câți ani ai acum, Cristi? 32 de ani. 32 de ani, deci poate mâine, poimine va fi Elon Musk, așa că e memorabil acest interviu pe care vă rog să-l căutați în arhiva canalului de YouTube și să-l revedeți, ca să știți cu cine ați vorbit astăzi. Da, și eu consider acest la fel, este mult mai important să-l vadă pe primul și după îl pot vedea și pe acesta. Și sper să ne întâlnim din nou pe Bahnhofstrasse la cantineta Antinori, unde am discutat Cu drag. acum 3 zile că o să vii în emisiune și să sărbătorim acolo că a ajuns tokenul $1 și că XFI Platform, sau cum se numește, EVA Trading, Nu, XFI Platform. XFI Platform va fi primul unicorn mult mai serios listat pe bursă pe Wall Street. Nu te duce la BVB că te nenorocești în start. Da, suntem prea mari pentru BVB, ăsta este adevărul și plus că nu înțeleg atât de bine românii cum înțeleg americanii tech-ul. Ai atât de multă birocrație încât e mai ușor să-ți dea ăia dovadă că ai pierdut buletinul decât BVB-ul. Deci Nici n-am avut de gând să mergem la BVB. Nici în ziua de astăzi nu ar fi respectat normele BVB și nu s-ar fi putut lista. Așa că Daniel Dinei s-a dus la New York tocmai pentru că la noi n-avea nicio șansă. Bun, mulțumim, vă mulțumim că ne-ați Vă mulțumim mult tot, da. și mulțumim lui Cristi că a venit și ne-a spus cu bune curele ce e cu acest token, despre care o să auziți pe net în curând foarte multe lucruri și îl așteptăm într-un alt podcast. Vedeți că săptămâna viitoare o să avem un podcast cu Claudiu Năsui și un podcast cu Ovidiu Tuduruță despre politică. Toate bune! Și mersi mult, Cristi, că ai fost Mulțumesc pentru oaspetele invitație. nostru astăzi. Cu drag.